Toată lumea are o părere despre nudism, dar câți l-au și trăit? Hai să vedem cum e de fapt când toată lumea e fără haine și totuși nimeni nu te privește. Da, vezi bine, suntem noi doi, pe plajă la Marea Adriatică, în campingul Naturis Solaris. Și înainte să te grăbești cu concluziile, rămâi puțin cu noi. Lasă-ne să-ți arătăm cum este cu adevărat o săptămână într-un camping nudist. Aici, oamenii par cei mai împăcați cu ei înșiși. Nu e nimic wow, nimic șocant. E doar lumea așa cum e ea, reală, normală și fără măști. Și da, există câteva reguli simple: respectă spațiul personal, nu fotografia pe nimeni fără acordul lor, nu te uita insistent și nu judeca pentru că nu știi povestea din spatele fiecărui corp. Le respecti și totul devine surprinzător de liniștit. Noi am avut chiar și un mic incident care ne-a arătat de ce regulile astea contează atât de mult. Hai cu noi, promitem că povestea asta e despre oameni, nu despre altceva. Bun venit în Croația. Ce pod peste apa. Seamănă cu podul din Lefkada. Pe aici asta se ridică și trec vapoarele sau nu? Peste asta nu era mobil, ci doar pur și simplu noi suntem. Cumva traversăm un estuar sau ceva. Liniște, 24/7, Wi-Fi, avem bus auto gratuit. După munți, orașe și câteva zile pe drum, am ajuns în Istria, în campingul Nudist Solaris. Acesta este un vlog educativ despre viața într-un camping nudist. Toate cadrele sensibile sunt blurate conform politicii YouTube. Am uitat, am evitat să cumpărăm un adaptor de priză cu 3 piciorușe la 2,20. Am fost la magazin. Ți-am luat și o listă de prețuri la frizerie, să ne uităm. Frizer Moni. Și nici n-am ajuns bine. Și deja ne-am dus până la magazin să cumpărăm adaptor și ne-am pierdut aici. E de mare campingul. Așa cu chiuvetă separat. Duș și chiuveta frumos, curat. Aici este un basen, Da. și acolo dincolo. Bun venit în rai, Adam și Eva. O săptămână fără haine. O să facem economie la
ce La faci? detergent. Detergent de haine. Hainele rămân în noi, nu se uzează. Pentru noi, nudismul nu e nicio noutate și nu suntem pentru prima dată într-un camping nudist. Face parte din felul nostru de a călători și de a respira vara. Dar, de data asta, am vrut să vă arătăm exact ce înseamnă viața de zi cu zi într-un loc ca acesta. Fără filtre, fără idealizări, doar viața. Care e senzația? Ce se pare? Am rămas singur pe plajă. Evident, când e lume nu putem filma. Croația are o lungă istorie în ce privește plajele nudiste și campingurile naturiste. Da, să nu confundați, când auziți cuvintele camping naturist. Să știți că este vorba de camping nudist. Am primit confirmarea de la angajatele de la recepția campingului. Mulți au venit din greșeală în aceste campinguri cu gândul că totul va fi legat de natură, natural. Apoi, evident, s-au iscat câteva certuri între parteneri. Aici nu există rochii, tricouri sau costume de baie minuscule. Există soare, mare și foarte multă normalitate. Aici sunt corpuri reale, oameni normali și respect din toate direcțiile. Și tocmai asta îl face un loc atât de diferit. Aici nu hainele sunt regula, ci naturalețea. Nimeni nu se ascunde, nimeni nu judecă. După câteva ore, nici nu mai vezi corpurile, vezi oameni, oamenii care stau la povești, fac plajă, se joacă, citesc, se bucură de fiecare zi. Și libertatea nu mai e despre a fi dezbrăcat, e despre a nu mai purta nimic ce te apasă. Toți suntem dezbrăcați pentru că aici așa se trăiește. Ăsta nu e un subiect ușor de filmat și e foarte ușor de greșit. Nu există dress code, dar există prosop code. Prosopul e obligatoriu pe orice scaun înainte de a te așeza. Telefonul interzis în mână pe plajă. Filmezi sau pozezi doar cu acordul celor pe care îi filmezi sau pozezi. Spațiul personal, 2 metri minim. La Camping Solaris, oamenii vin pentru libertate, nu pentru spectacol. Și tocmai de asta e atât de calm locul ăsta. Corpuri reale, vârste amestecate, cicatrici, povești. Toți sunt cumva pe aceeași frecvență, natural. Dar într-o dimineață, chiar aici, am învățat ce înseamnă cu adevărat spațiul personal. Și despre asta e povestea de azi. Avem 2 nopți în camping. Acum Tot la alergat de dimineață. și hai să zicem primele impresii. Ce zici? Cum e într-un camping de nudiști în Croația? Liniște. Chiar citea Laura ieri, capacitatea au. Între 4.000 și 5.000 de persoane. Acum să zicem că e deja la capătul sezonului și de sunt 2000 de persoane. În alte campinguri noi n-am văzut așa liniște. Liniște, lumea respectă, chiar dacă suntem toți dezbrăcați în timpul zilei, seara când se face frig, lumea se mai îmbracă, zâmbește, lumea salută. Avem vecini cehi și austrieci de parcelă. Ce părere? Ce zici? Noi că am nimerit bine. Da, foarte bine. Da. Și o să punem câteva reguli, o să mai explicăm ce înseamnă un camping de nudiști în Croația. O altă mică alergare prin camping astăzi. Facem și noi baie după. Hai, pe cai că se filmează. Deci aici chiar se respectă regulile.
fără costume de baie, fără foc, liniștea, chiar dacă sunt 4 până la 4-5.000 de oameni capacitate, nu e gălăgie noaptea, așa-i? Și aici nu trebuie să faci cel mai de pădure, așa? Nu cred nici eu. Și aici e plajă publică? Da. Orașelul Novigrad. Lumea face sport, mers pe jos până la power walking. Hai să vedem, ne și 95 km. Ce mă, scandal! Mică fermă de animale pentru copii. Evident, resorturile fac totul pentru turiști. Paruca, pâine prăjită și roșii. E minunat să nu știi ce zi e, să simți cum viața schimbă viteza, parcă e în frână de motor, așa. Încercăm să mâncăm cât mai sănătos. Dar nu, cafeluță tot merge. Și ăsta e mai puțin sănătos. Mulțumim de masă. Bună dimineața, Poftă mare. vă dorim. Am ieșit la terasă în camping să mâncăm micul dejun. Încet. Ascultați liniștea. Și fără grabă. Nu suntem aici ca să convingem pe nimeni. Suntem aici ca să găsim răspunsuri. Cum se simte un spațiu în care corpul nu mai e ascuns? Ce mai rămâne când renunți la ar trebui să arăt altfel? Și poate, cel mai important, de ce unii oameni se simt mai liber dezbrăcați decât îmbrăcați? Am făcut acest vlog cu un scop simplu, să vorbim sincer despre corp,
cu toate imperfecțiunile și istoricul lui, așa cum e el, nu cum ne-am dorit să fie. Și poate pe drum să mai dărâmăm câteva bariere mentale, inclusiv ale noastre. Ce înseamnă camping nudist în Croația? Să știe lumea la ce se aștepte. În general, persoane ce vârste. În general sunt cupluri, 50 plus. 50 plus, da? Majoritatea austrieci, nemți, câțiva cehi, sloveni, toate formele, toate formele. Lumea se comportă ca și cum ar fi îmbrăcată. Lumea chiar e relaxată aici. Nimeni nu are treabă cu alții. Siguranța, așa că poate multă lume e curioasă. Fetele și doamnele, ce zici? De siguranță. Da. Nu știu. Te saluți cu toată lumea, să iubești și de toată lumea. Chiar e o atmosferă foarte plăcută. Doar că trebuie să treci peste bariera asta. Ce zici? E grea? Nu e ușor. Cu un pic de experiență. Noi trebuie să recunoaștem, avem un pic de experiență în domeniul ăsta. Deja de câțiva ani de zile facem vacanțele doar așa, așa. Ce putea să îți sfătuiești? Sunt și tineri. Să nu vă gândiți că sunt toată lumea, dar cam 60-70% sunt 50 plus, oameni la pensie, oameni care nu mai au de dovedit la nimeni nimic și mai puțin tineri, dar sunt și tineri. Și să nu vă gândiți că veniți aici și toată lumea e 90, 60, 90. Nu. Toate formele și toate Greutățile. exact. Vă sfătuim să încercați. Până nu încercați, nu aveți cum să înțelegeți și să simțiți. E o libertate totală. Tu ce zici? De acord. Hai, nu. La început, mintea aleargă. Te compari, te întrebi dacă te privește cineva, dacă te judecă cineva. Apoi vezi tot felul de oameni, de vârste diferite și cu forme diferite. Vezi urme de operații, colăcei, vergeturi, cicatrici. Toți adulții aceștia își văd de viața lor relaxați și copii care se joacă fără inhibiții. Și realizezi că problema n-a fost niciodată corpul. Nu e nimic de ascuns. Toți avem aceleași componente anatomice. Problema a fost tot timpul în mintea noastră. Și totuși, în același loc, unde totul a fost atât de liniștit, am avut și primul moment inconfortabil. Un cuplu tânăr s-a așezat mult prea aproape pe plajă lângă noi, probabil nu cunoșteau regulile. Regula numărul 1 într-un camping nudist e simplă. Spațiul personal e important și respectul față de semeni obligatoriu. Nuditatea nu-ți dă voie să invadezi spațiul nimănui, pentru că toți suntem vulnerabili și tocmai asta ne face egali. M-am avut parte și experiență mai puțin plăcută astăzi. Un tânăr cuplu, cred că sârbi. Ia zi. Cum? S-au așezat la 1 metru de noi. Și mă băieți, când veniți lași de nudiști, respectați spațiul personal. Nu se cade bine. Da, să pui chiar cu fața spre priveliște. Adică
Dacă vii pentru asta, înseamnă că În sufletul omului nu ai ce căuta aici. și cu porumbița lângă el. Exact. Na, avantaje și dezavantaje. Mâncare sănătoasă. Poftă mare. Primul nostru grătar din Croația pe anul ăsta. Pulpă de porc, Cotlete. cotlet de porc, cu rosmarin și condimente și uitasem de rețeta asta, am mai făcut odată. Cartofi în jar. Nici nu visam că o să mâncăm așa. Nu ne-am putut răbda, așa -i? Iar ne-am oprit în Slovenia și iar ne-am luat Cremeș. Adevărat. Uite, asta pare mai mare decât a mea, vezi? Deci că la gramaj dă, da, aici o dă cu virgulă, uite că la ce mare și ce micuță. Fiecare după greutate. Ia, cine ghicește? Cât au costat cele două cremeșuri? Scrieți în comentarii. Fără făină. Celălalt cremeș a fost mai bun? Nu, nici ăsta. Nu mai bun decât cremeșurile noastre, dar decât și noi. Aroma de vanilie se simte mai bine? Facem turul berilor croate. Asta am gustat aseară. E light, foarte bună. Vera istriana, adevărata bere istriana, Istarsko pivo. Pivo înseamnă bere. Scuze, n-am luat aia cu Oiusco sau cum se cheamă. Aia nu știu, mi s-a părut de duzină. Am văzut o reclamă cu Karlovačko și am zis să încercăm. Asta o să fie neagră, să vă spun mai târziu. Asta e lager și una pentru Laura cu lămâie. Doamne ajută, care să fie astăzi? Una blondă, că bruneta am aici în parcare. Culoarea arată bine. Hai să vedem și gustul. Sănătate bună. Mergem până la recepție să ne mai prelungim șederea cu încă o zi, pentru că la cealaltă cazare nu este disponibil decât de mare. Pe aici, în față. Și care e regula? Când intrăm la recepție și la magazin, Trebuie să fim îmbrăcați. acum că am terminat cu recepția, putem să ne schimbăm echipamentul. Apoi ceva se schimbă. Nu mai vezi corpuri, vezi oameni. Auzi poveștile lor, asculți liniștea în momentele tale de relaxare și înțelegi că libertatea nu vine din faptul că nu porți haine. Hainele sunt partea ușoară. Libertatea vine din faptul că nu mai porți judecata. Nici a ta, nici a altora. Realizezi că libertatea de aici nu are legătură cu hainele. Libertatea e absența prejudecăților și puțină empatie față de ceilalți, inclusiv să fii mai blând cu tine însuți. E un reset mental pe care nu-l înțelegi decât atunci când îl trăiești. Corpul tău e bun așa cum e el, poate că ți-era frică să crezi asta și totuși aici, în mijlocul oamenilor dezbrăcați, devine cel mai simplu adevăr. Hainele sunt un filtru social. Fără ele ce mai rămâne? Doar tu. Am întâlnit un cuplu, el român, ea nemțoică, cu o fetiță. Ea ne-a spus că aici se simte cel mai bine
mai bine decât oriunde altundeva, pentru că aici nu e analizată și judecată. Aici ea este acceptată așa cum e ea. Fetița lor este o minunăție de fată, foarte dezvoltată și comunicativă. Copiii, mai ales cei mici, nu percep corpul uman ca pe ceva ieșit din comun. Pentru ei este normalitate. Când intri în apă, dispare tot zgomotul. Nu mai vezi corpuri, vezi mișcări, siluete care plutesc. Și e puțin straniu cât de normal se simte totul. Două zile la rând, dimineața parcă s-au înmulțit meduzele astea. Nu o să fac nimic, de așa senzații ciudate când înnoți și le atingi. Nu uitați de față pe protecție. Crema de sare importantă. Camping Solaris există de zeci de ani, e unul dintre cele mai renumite campinguri naturiste din Istria, Croația. După o săptămână, rezoluția e simplă. Respectul nu vine din ce porți, ci din cum te porți. Ducem cu noi presiunea asta de a arăta și a fi într-un anume fel. Și uneori, într-un camping nudist, reușești să scapi de această greutate. Și cred că asta e adevărata destinație. Poate că libertatea nu arată spectaculos pe cameră, dar se simte. Cu lecția asta am plecat mai departe spre Motovun, orașul medieval cu străduțe pietruite cocoțat pe o colină. Și am plecat la țară. Și ca să mai alternăm programul de camping, care pentru unii poate părea monoton, facem o vizită într-un sătuc de munte care se cheamă Motovun.
cazare tipică. Aveți acolo și adresa de pe Airbnb. Oamenii își fac reclamă deschis. Și sigur dormitorul în pod. Străduțele de piatră. Eu m-am încălțat mai adecvat azi. Ulița. Cunoașteți termenul? Din limbile slave vine. Ce ai mai citit interesant despre orașul ăsta? Orășel medieval căpățat pe un deal. Unde se vede foarte frumos calea. Are un aer toscanez. Da, seamănă un pic cu Toscana. Orășelul este renumit pentru trufe, urcăm imediat și pe zidurile vechi cetăți. Cele două porți de intrare în oraș. Leu, simbolul Veneției, așa e? Hai să intrăm până în magazinul de trufe. Vinuri. Record Guinness. Cea mai mare trufă albă, 1,31 kg, găsită de Giancarlo Zigante în 2 noiembrie 1999, aproape de Buie, în Croația. Cu
degustare de trufe. Am mai făcut undeva în Franța. Fericitul câștigător a recordului Guinness. Mă tratează cu spatele. Peste tot e plin de flori, terase drăguțe și conoba înseamnă tot terasa. Thank you. În orice încearcă să facă bani, distilerie. Gin din Istria. Prețurile pe măsură în loc turistic. Și asta
Asta e palatul transformat în hotel. E atmosferă faină, așa, e plăcută. De fapt, acestea sunt zidurile cetății pe care umblăm noi acum. Tichete se cumpără la oficiul de turism și să te plimbi pe zidurile cetății. Zidurile cetății secolul 13. Călătoria continuă, cu fiecare pas, fiecare loc și fiecare zâmbet pe care ni-l lasă drumul. Mulțumim că ai fost alături de noi în această etapă din călătoria noastră. Dă-ne un like dacă ți-a plăcut, distribuie, abonează-te dacă n-ai făcut-o deja, nu te costă nimic și așa ne susții și pe noi. Spune-ne în comentarii ce porți tu în fiecare zi în afară de haine. Până la următoarea aventură, rămâi liber, curios și aventuros. Urmează insula Cârc și o nouă poveste din campingul nudist Bunțuluca și alte locuri frumoase din zonă. Par otrăvitoare. Și cu asta am încheiat vizita noastră în Motovun.